Săptămâna trecută am avut ajutoare la grădină și am pregătit o parte din terenul în care voi pune cartofi. Bucata asta de pământ pe care o sapă tata acum, am curățat-o de buruiană cu câteva zile înainte, iar cât timp sapă el bucata asta, eu curăț de buruiană cealaltă parte. Nu a mai plouat în Anglia de 3 săptămâni și pământul este foarte uscat. Merge destul de greu și anevoios, însă trebuie făcut, nu avem ce face. Am terminat de săpat toată buriana și am pus-o într-un butoi pentru compost. Am pus apoi niște compost deasupra pentru a ajuta pământul cu nutrienți. Aproape că a terminat și tata aici, așa că o plimb bătură pe Irina cu roaba și ne pregătim de mers acasă. Bucata cealaltă poate reușim să o facem într-o zi săptămâna asta, dacă nu săptămâna viitoare. Pe curând!